Suntem la Arena Urșilor și vorbim cu Ionuț Andrei, unul dintre mentorii de astăzi care au, cum să spun, antrenat și sfătuit cei care se vor arunca peste urși să le ceară bani, finanțare. Mai întâi ne întrebăm cum mi s-au părut proiectele cu care a avut el tangența astăzi. Salut! Cred că am avut vreo 10-12 de candidați la banii urșilor, ca să zic așa. Câteva naive, câteva drăguțe și vreo 2-3, aș zice, cu șanse mari de reușită. Mă rog, la vârsta asta și la cât de bine cunosc eu mediul online, este natural să se întâmple lucrurile astea. Este natural să nu știi toate amenințările de-a lungul afacerii pe care vrei să construiești și ăsta era scopul nostru aici. Dar overall aș zice că, în primul și în primul rând, mult mai bine ca anul trecut. În al doilea rând, e evident că cei mai mulți dintre ei și-au citit lecțiile de acasă și au venit cu întrebările. Câțiva dintre ei spun eu că anul viitor vor fi la nivel de incentivare, altfel spus, îi vom vedea pe scenă, pentru că au mari șanse să reușească și aș spune că unul dintre ei sau poate doi dintre ei sunt probabil următorii Marius Ghenea. Ia uzi, interesant. Ce mai vreau să întreb? Care este cea mai des întâlnită greșeală în proiecte, cea mai des întâlnită lacună în proiecte sau cea mai des întâlnită greșeală? Cea mai des întâlnită greșeală este evaluarea optimistă a ceea ce vrei să faci. Adică există scenarii pozitive, există scenarii foarte pozitive și există scenarii de-a dreptul visătoare, pentru că majoritatea, chiar dacă vin cu analiză SWOT în spate, scot din calcul insuccesul, care din nefericire în tot ce înseamnă antreprenoriat e o parte bună din reușită. Altfel spus, întâi trebuie să înveți să greșești și să înveți ceva din greșeala respectivă ca apoi să ai succes. Ultima întrebare, care este secretul unui pitch bun? Ce trebuie să aibă o prezentare bună, un pitch bun în fața legilor? Sau în general, la orice fel de întâlnire de fonduri de investiții, întâlnire de finanțare? Păi, pornește de la trei cuvinte. Ce cum când? Primul și în primul rând, cel care dorește să obțină o investiție trebuie să fie în stare să răspundă la chestia asta, la cele trei întrebări. În al doilea rând, ar trebui să știe să-și prezinte extrem de bine și concis ceea ce vrea să facă. În al treilea sau al patrulea rând, trebuie să existe un minim de strategie în spate. Apoi totul vine de la sine, pentru că, dincolo de cifre, urșii au capabilitatea să vadă potențialul din spatele fiecarei afaceri și aș zice eu că ei sunt aici să te ajute, vor să-și investească banii, doar să le explici de ce ești tu cel mai bun și meriți banii. Ok, mulțumesc mult! Ok, și eu vă mulțumesc!